Ia bordura! Desfără! Ia bordura! Este și altele! Eu bordura! Cred că este una la mie! Mai hârtii! Nu e mai de desubt ceva! Ce s-a anunțat chiar? Încă una! Încă una! Fă poză cu ea, fă poză, unde ești? Aseară la două la casa, făceam că eram pietre. Cine? Vezi cine a făcut-o, nu? Uite că scrie pe ea. Eu cu plăcere și poți să ia atâta. Da, Iulia, da. Auziți cele mai frumoase vorbe? Asta care să prezintă viitorul! Ce auzi? Lasă fel și chefuie, joc la sportul studențesc. Ia uite, să mai treacă în coboară și ajung la națională. Să facem urmărească o zilele! Să mai
I'm